Hai la mine! Poți? Hai, e bine! E bine! Haide, Nu cazi! poți. Hai la mine! La cine noci? La mine sau la tăti? E mare apa? La mică. Vrei la apă mică? La apă mică. Mă duci la apa mică. Dar nu atât. Uite ce frumos e noci! Hai aici la mami că e apa mică. Haide, vii? Dă din mâini și din picioare cum te-am învățat. Nu că eu aș ști. Hai la mami, hai, hai. Hai la mine că te duc la apă mică. Hai, vii? Hai. Hai. Ai ajuns cu picioarele jos? Mă duci la apa mică. Da. Dă-mi o poză. Aici e bine? Dă-mi o poză că fac suta. Dă-mi o pupă. Diana, dă-mi o pupă că te-am dus la apă mică. Bravo.